trebuie să mergem cu niște documente. Asta Care te legau încerc de medic, adică te duci cu copilul la o evaluare la neurolog. Cine face aceste evaluări, ca să știu și eu exact? Medici Medicii specialiști, referate. în funcție de dizabilitatea fiecărui. Referatele stau la baza criteriilor de evaluare și ulterior încadrări, corect? În general, neurologi, psihiatrii. Deci există un mecanism. Azi în România, presupunem că nedescoperiți, în care nu persoana care aplică fraudatorul, de facto, să zicem, el este ajutat în ghilimele de o întreagă structură, care pleacă de la medic de specialitate. Care, din punctul meu de vedere, este primul. Și El e primul. Dar eu face parte ce din am să acea rog, comisie. ce am să rog, domnul Felos, ce vreau să vă rog, să dați sau să veniți cu o propunere, măcar colectivă sau nu știu, pe Asta încerc așa, să fie Avem mai multe excepții, ajungem din nou în aceeași situație. Știu că în teorie ONG-urile pot fi scutite. A rămas categorie, bine, cu niște analize într-o sumă maximă, care de fapt nu este mare, de 5% din încasările respective. Dacă ar fi toate ONG-urile, cred că s-ar depăși suma respectivă. Și apoi apar de ce unii, de ce alții și așa mai departe. În cazul ăsta chiar nu sunt simple. Am discutat cu Concordia, am avut o întâlnire cu cei de la Concordia. Am înțeles, adică e și de Consiliul Local, deci toată lumea, nu este o problemă să reacordăm aceste scutiri, impactul bugetar nu este mare. Dacă se va ajunge la concluzia că 50%, e cu atât mai mic impactul bugetar, deci nu va fi o problemă să acordăm aceste scutiri de taxe și impozite. Cum? Depinde de guvern, de anul ăsta, de anul viitor, dăm bani înapoi, nu dăm bani înapoi și reportăm pe anul viitor, habar nu am, dar asta... ok, va fi prin ordonanță, da, vorbiți la grupul parlamentar, uitați dumneavoastră că este singurul parlamentar, îmi cer scuze, da?